Bună lume bună! Sper că sunteți bine. Astăzi îmi doresc să încep acest vlog cu imaginile acestei frumoase vile. Este vorba despre Vila Busca Serbelloni, numită și la Palazzetta, o casă-muzeu în strada Rombon 41 la Milano și mai mult de atât mă aflu în cartierul Lambrate. Este un cartier din periferia nord-est a orașului și odată aici era un câmp. Cea de-a doua vilă este Villa Folli și pare că a fost construită în formă de U, iar această vilă prezintă o grădină imensă, nu poate fi vizitată din păcate fiind o proprietate privată, dar sigur este fascinant. Cum vă spuneam, acest cartier este destul de controversat, fiind un cartier periferic, este un cartier și a fost un cartier muncitoresc. Odată aici era un câmp și un râu care se numește Lambro, care a dat numele celei mai revoluționare motorete din istoria de după războaie de aici din Italia, și anume Lambretta. În această zonă pare că se naște duelul Vespa-Lambretta. Dar haideți să revenim la această stradă, care este strada principală, de aici unde mă aflu, Conte Rosso, și ea începe cu acest mic monument, este o capelă, unde pare că se rugau cei care își pierduseră victimele în cel de-al doilea război mondial. Deci Via Conte Rosso este o stradă cu multe activități comerciale. Aici este și un restaurant renumit, se numește La Capeleta, bineînțeles că a luat numele după numele acestui monument. Și ceea ce pentru mine a avut relevanță să-mi fac un vlog în acest cartier este faptul că există foarte multe inscripții, deci un street art foarte prezent, cu mesaje destul de puternice, cu mesaje care de fapt povestesc istoria acestui cartier. Plimbându-mă, mi-am dat seama că există o prezență culturală importantă, sunt spații care organizează tot felul de evenimente. Aici are loc și săptămâna de design, în săptămâna de Design Week de la Milano au loc tot felul de evenimente, este și un East Market cu vânzări de vintage. Iar aceasta este cea mai renumită și cea mai veche biserică, unde pare că aveau loc și după cele două războaie mondiale slujbele pentru victime. Curți interioare, aceasta este una dintre ele, este ceva caracteristic orașului Milano și blocurile acestea se numesc blocuri de ringhieră. Sunt destul de multe în oraș și bineînțeles că depinde de la cartier perioadele din care datează. Așa cum vă spuneam, este un cartier care are o importanță deosebită în ultimul timp pentru ceea ce înseamnă design, fiind spații, aici mă aflu în districtul Ventura, spații dedicate acestor evenimente, dar ceea ce m-a condus pe aceste străzi să redescoper, pentru că bineînțeles fusesem în trecut, este povestea acestei motorete. Aici, fabrica Innocenti, între anii 47 și 1968, a produs milioane de motorete Lambretta, ceea ce însemna o mare revoluție pentru acel moment, din punct de vedere economic, considerând că era un moment de reconstrucție și, bineînțeles, un moment în care speranțele erau destul de limitate, considerând că totul era distrus după războaie.
Am rămas surprinsă, documentându-mă despre această fabrică, de puterea acelui personaj, de cel care a condus acest business, de succes și care a reușit să vândă milioane de copii în întreaga lume. Am vrut să vă arăt aceste imagini din acest cartier cu un mesaj de mândrie vis-a-vis de acele industrii care au creat și un boom economic. Iar cel mai important este că Lambret oferea un vis. Lumea se deplasa și descoperea ceea ce îi înconjura, natura, socializau și mai mult decât atât descopereau tot ce înseamnă frumos. Cred că acest moment istoric pe care îl trăim acum, de o importanță copleșitoare, consider eu, trebuie cumva să facă socotelile cu trecutul și să învețe mai ales din trecut. Orice s-ar întâmpla, omul va avea tot timpul resurse. Și ce cred eu că este important, acum mai mult ca niciodată, că trebuie să ne întoarcem fiecare la resursele proprii pentru a putea reclădi, pentru a putea visa și pentru a recăpăta cel mai frumos element, care este speranța. Închei vlogul meu de astăzi de pe strada Ortica. Numele vine de la planta de urzici, pentru că aici era un câmp cu urzici. Și îmi face o deosebită plăcere să vă prezint aceste imagini puternice de street art. Sunt mesaje, sunt o formă de exprimare care povestesc trecutul și prezentul acestui cartier. Este vorba despre truda celor care au contribuit la reconstrucția unei Italii după două războaie devastatoare. Este vorba de prezent, în primul rând, pentru că noi care trăim acum trebuie să ne inspirăm tot timpul din ceea ce a fost. Dacă astăzi vorbim de smart working și întâlniri online, aici am avut ocazia să întâlnesc încă meșteșugari care își prelucrau lemnul în propriul atelier sau un coafor foarte, foarte vechi. O să vedeți o poză cu mobilier foarte interesant, vintage. Și cam atât de aici. Sper că v-a plăcut. Îmi doresc foarte mult să ne revedem în curând și vă pup, vă doresc tot ceea ce e mai frumos de aici de la Milano și nu uitați să vă înscrieți la canalul meu. Vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare. Pa, pa!